Bă, și ăla mi-a dat mie. Bravo, hai că mi-ai ca și intro. Îmi doare în pâlea mea. Au venit doi pe mine. Și ce, poate să vină și toată Cu sabie de Constanța. fier. Iar eu aveam de tunar. Ai avut arcul la tine? Da, normal. Prostule! Bă, E când mai stai pe prost mine. decât el. Stai aici tu și înțelege-mă și pe mine să spun și eu ceva. Nu mai fi prost. Îl lasă că-l omor pe la cu arcul tău. Vede, nu ți-l prind eu, mai are 6 la viață și iată. Și acum vine alt cocalar pe noi. Futu-ți cocalarul, mătii, mama, a început din nou să înjur. Am început la 16, deci... War pun 2, 3, 4, 5. Am un topor și la o sabie și eu dau. Pe el mie. I-am dat-o. Acum vine altul. Fuck. M-am văzut că ai murit, stai tu liniște. N-ai plăcut faza, că îi dai unul într-o moare ăla și după aia vine un cocalar cu sabie de... Un cocalar pe armură. N-are armură. Știu, zicea la parana. Și măcar itemele n-am apucat, bă, să-i le iau lui ăla. Perfect, 2 pe mine. Nu mă simt prost, nu mă simt prost, bă, deloc. Oh, mă duc pe unul cu sabie de... Ia, lași măcar n-a apucat să dea mine. Oh, shit. Mamă, cât sunt. Mă enervează când serverul are lag și nu măcar nu pot să ia timp pe ea. Și uite un Chuck Norris. Fuck, suntem morți. Ai dreptate. Cine știe ce hacker și-a băgat la casă chiar să se îmi Chuck Norris. Și ți-a purtat capul. Bă, prietene, eu te bag cu pumnul, fraiere. LOL, îl bag pe ăsta cu pumnul. Nu Pe Chuck era. Norris? Da, a murit. Pe Chuck Norris. A, pe Chuck Norris nu l-am bătut pe Chuck Norris, am bătut un Steve. Mamă, ce mi-a dat. Să nu te pui cu un Steve și cu un Chuck Norris. Eu mă bag doar cu Steve-ul ăla. Bă, nimeni nu se teleportează pe tura mea. Hai mă, hai la cât stea chiar. Vezi și tu cum Ce încerci. mă, ăla are protecție, Chuck Norris-ul. L-am făcut pe fraier. Da, mă, Chuck. Bă, ia topor. Nu, lasă. Vine ăsta. Ieși mă acasă. Hai, mă, închiște chiar. Hai, mă, ieși acasă, mă. Am murit acum? Capul. Mă, ce mi-a dat Chuck Norris-ul ăsta. Ia topor, repede. Nici mă. Hai, să vine bine. Uite-o pe tipa aia, nu mai știi? Da. Gata, am teleportat. Și am 2 capete. Capul unui Steve și... Oh shit. Ești mă, hai la chestia chiar. Ce frio dau tipa asta. Hai mă. Valam. Hai, te rog, lol, te rog. Gata, perfect. Ca să pun capetele care le-am prins eu aici. Doar alea cu skin. Dă-te, mă, grasule. Și doar pe alea le pun. Așa. Adică eu păstrez și una de stil. Una de stil. Nu por niciuna de Steve, sunt prea nasoale. Lol, și-a pus și asta un skin. Din nou am lag și o să mă deconectez după ala apare. De-aia nu pot eu accesa acestul. A putut să accesez. Nu, am aud doar lag un pic. Oh, nu, Sebi, am 3 capete. Să prind, am prins-o. Vrei să te ajut? Am lag, stai tu liniștit, am Ce am lag, lag? să mă rog, Poate unde se ia? Unde sunteți toți? A, uite-vă acolo. O lopată. Au. Și acum mor. Bă, nu pare, că vine și te ajut. Frate, am din nou lag. Am murit. Las că dau aia. N-are el, ia cum să ajung la mine. Uf, are sabie de fier ăla.
Da, și când vine ăla și-mi freacă bucatul cu sabia de fier, mor instantaneu. Pentru că poartă o poțiune, bea o poțiune de putere care omoară pe orice instant. Da, ai dreptate, da. Și totuși am uitat să pun toate ale că mori. În 5 minute. Ce faci, prietene? Vrei să te ajut? Vrei să te ajut? Mersi pentru... Bă, proastă, de ce mă încurci, fă? Păi, ghinjenia, Hristos, nu știu două. Aia avea sabie de fier și acum mă bate cu lopata. Știu, pentru că eu l-am omorât. Dar nu, faza e că acum vrea să mă bată pe mine cu lopata. Eu pe asta am bătut cu sabie de... Bă, vai grijă. Am sabie de fier. Aveam sabie de fier. Că au venit doi pe mine. Mă duc la asta cu pumnul. Eu nu știu pe cine să bat. I-am dat un pumn. Și am murit. Ce era, frate, m-am dus la luptă cu pumnul. Ce fel ți arată capul, ești nebun? Hai că ce fel mi arată capul. Ciudat. Ce îmi poarta la capul? Nu, capul tău e ciudat. Că altfel vin la luptă cu ultimata. Băi, ajută-mă. Să așa fie o lopată. Ieși, mă, ieși. Hai mă, sabie de fier, hai mă, șticher. Oh, fuck. E prea șteche. Ia sabia. Cred că am luat, stai așa. Și acum vine altul și mă bate, stai că sari pum. Hacker! M-a bătut cu pumnul. Sincer, eu aveam o lopată, dar tipul m-a bătut cu pumnul. Hai mă, dacă ești ștecher, hai mă. Băi, ești nebun, Bă, cât tu pumni dau. e hacker, ai grijă. Ăsta are 3 la viață și cât pumni dau, ești nebun. Știu, mă, e hacker. Ai, e că i-am prins un pumn. Așa, și prietenarul lui, că na, ce poate. Eu nu știu cine n-ai să dau. Dă-mi ce mi-ai prins. Nu mă știu dacă mă omori. Lol, câte chestii aveam la mine și stăteam cu pumni. Aveam și sabia de fier și stăteam cu pumni. Ba nu mai erau la Chuck Norris. S-a terminat... Chiar era ciudat că... Să știi, chiar era ciudat. Unul a plecat. Știu și am bătăre. Hai mă, la chestii chiar, hai mă. Hacker, te-ai văzut la ce distanță de mine ăla? Eram pe partea aia și ăla uita la mine, dădea cu pumnul și mă omora. I-am 4 capete cu... Iar eu i-am dat nu știu câte bucăți acum. Și am capul lui Chuck Norris. Ce bun sunt, băi. Vino să mă vezi. Lasă-mă, mă! Vin imediat după ce nu mai freacă un pumn. Stai așa că vin acum. O loc când mi-a scos la viață. Hai mă, chestii chiar, hai. Eu dau un el și ăla nu fac nimic. Atunci pe Chuck Norris. Hai mă, Chuck Norris.